Salutare, prieteni, și bun venit la un nou episod din Ce dracu mai face prostul ăsta. Astăzi vă voi arăta cum să-ți iei interdicție din toate crâșmele din județ. Aici avem un pahar, după cum se vede, și aici avem cea mai proastă idee de la pâinea nefeliată încoace. Știți deja ce o să se întâmple. N-am băut nimic toată ziua, că am avut de condus. Spre deosebire de ceea ce cred lumea despre mine, n-am avut nicio violație de reguli ale traficului până acum. Trebuie să-mi ascund ceva de ceva. Acum o să vedem ce gust are prostia. Note de pișată de vacă bălțată și mă doare ficatul. Până pe data viitoare.